Frumoși mei scorpioni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi vom face etalarea pentru luna august, însă înainte să trecem la treabă vreau să fac un anunț, că am anunțat la toate zodiile, trebuie să anunț până la sfârșit, așa că vă anunț și pe voi că acele două canale despre care v-am vorbit în ultimile luni și doar ce le deschisesem recent sunt oficial închise, pentru că mi-a venit și mie mintea la cap și mi-am dat și o seama în sfârșit că băi, nu sunt nimeni pe această planetă să-i învăț pe alții să facă ceva cu ei. Fiecare trebuie să ne căutăm calea în care să fim bine cu noi înșine și mai ales că mi-am dat seama și eu, sau cel puțin mi-am văzut lungul nasului, că nu sunt nici psiholog, nu sunt nici astrolog cu diplomă, vreau să zic, așa că să mă îndrept pur și simplu înspre ceea ce pot și știu să fac foarte bine, adică tarot. Așa că de acum înainte ne vom vedea foarte des sau din ce în ce mai des și m-am hotărât ca pentru luna august m-am hotărât să deschid luna august cu etalarea Crucea Celtică, da? Doar că la sfârșitul etalării vom scoate și un mesaj de la cărțile oracol să vedem cam cum se leagă între ceea ce vedem în cărțile de tarot și concluzia sau mesajul, sfatul în plus de la acel minunat oracol pe care îl avem la dispoziție. Hai să vedem. Bineînțeles, nu uitați că această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion. Energia voastră în luna august este rege de cupe. Ca energie, regele de cupe este reprezentantul generozității, al compasiunii, al maturității emoționale, da? Mărinimie, am zis. Deci, energia ta pe acolo se mișcă în această perioadă, în luna august. Hai să vedem. Un flow emoțional, așa. Avem 8 de monede ca situație. Luna august pare că este o lună de eforturi pentru scorpioni. Este o lună în care ori voi veți depune foarte multe eforturi, ori aveți foarte mult de muncă în această perioadă, în această lună, sau este vorba despre niște eforturi la nivel foarte personal, adică vreau să mă acel soi de muncă interioară, de retușare, da? Investesc în a mă îmbunătăți pe mine însă. Nu neapărat să devin o persoană, vai de mine, cea mai blândă, cea mai mărinimoasă, Nu, că nu este. Bunătatea emoțională nu este reprezentată de prostie, da? Să fii bun cu oricine, indiferent ce-ți face, nu este o virtute, dragii mei. Pentru cei care vă aflați în acest gen de muncă personală, nu. Virtutea este când tu știi să fii bun, blând, generos și iubitor cu cel care se comportă la fel cu tine. Restul sunt cuvinte prostituate, da? Așadar, poate fi vorba pentru unii dintre voi în a munci foarte mult ca voi să deveniți din ce în ce mai buni sau din ce în ce mai sănătoși pe dinăuntru, de ce nu? Hai să vedem. 4 de monede și luna. Pentru unii dintre voi este vorba despre partea financiară. Ori aveți foarte mult de muncă sau sunteți obligați cumva să munciți foarte mult pentru că stați prost cu banii sau aveți, nu știu, aveți de plătit multe lucruri. E o situație cumva, hai să spunem așa, cețoasă din punctul ăsta de vedere.
sau incertă. Acum am, mâine nu mai am bani. Da? Dar la fel de bine este o situație din trecut la care tu poți să muncești, o situație de care te-ai agățat, o situație, o traumă, nu știu, poate este o foarte bună perioadă în a lucra cu traumele pe care le ai sau cu ceea ce tu ai trăit în trecut, cu ceea ce ai simțit că ți-a făcut foarte mult rău și de care o bună bucată de vreme te-ai agățat. Da? E un soi de muncă personală în a scăpa de lucruri la care țineai, lucruri care îți făceau rău. În mintea ta sau ce gândești tu sau, nu știu, partea ta rațională este cumva în conflict, avem un cenci de bâte. Hai să vedem cu ce vine, ca să putem să... Ok. Avem pajul de spade și avem 9 de cupe. Este un soi de conflict care se petrece în capul tău. Poate sunt gânduri contradictorii pe care le ai. Câteodată auzi sau descoperi singur niște texte sau vin mesaje către tine de la cineva, de pe o platformă anume, care vorbesc despre sănătate emoțională, despre autostimă, despre cum să te iubești pe tine, despre cum, nu știu, tot felul de chestii de genul ăsta, care practic pe tine mai mult îți provoacă confuzie sau ceață sau contradicție sau gânduri sau idei de ale tale care se bat cap în cap cu ceea ce auzi în exterior. E un soi de energie de genul ăsta în capul tău. E ca și cum capul tău nu mai știe în ce să creadă. Da? Sau, mă rog, gândurile tale, ca și cum, eu nu mai știu ce să cred. Într-o parte aud ceva, în altă parte aud ceva. Sunt unele lucruri care se bat cap în cap, n-au nicio noimă. Aici un soi de, pentru alții dintre voi poate fi vorba despre gândurile tale care s-au grupat așa, ca și cum o parte din gândurile tale se contrazic cu partea cealaltă a gândurilor tale, da? Ca și cum 5 neuroni se bat cu ceilalți 5 neuroni și fiecare o ține pe a lui. Poate că e momentul să începi să îți vigilezi un pic mai mult contradicțiile mentale, aș spune. Nu interioare, nu emoționale, ci mentale. Ce îți spune mintea ta? Îți spune mintea ta că tu meriți mai mult. Îți spune mintea ta de multe ori învață să te prioritizezi. Și după aia vin acei neuroni care îți zic, și cu tine acum, iar o iei pe cărări, ca și cum tu singură te tragi înapoi. Poate că ar trebui să înveți să te asculți în ambele variante. Chiar și când mintea ta îți zice ceva în contra celor gânduri pozitive, ascultă-o și vezi ce concluzie poți să tragi. Vei extrage foarte multe informații în legătură cu tine dacă te asculți pe ambele părți. Și când ai dreptate și când nu ai dreptate. Ascultă-te. Pentru că vei ajunge la multe concluzii în ceea ce te privește. Pentru că aici este vorba despre faptul că scorpionii vor deschide
vor deschide cu adevărat sau vor începe cu adevărat o muncă de șlefuire interioară reală în această lună august. În legătură cu anumite lucruri din trecutul lor de care s-au agățat și care au legătură în totalitate cu propria persoană, cu gândurile conflictive sau cu mintea. Mintea este conflictivă, nu doar gândurile. Mintea e una, gândurile sunt alta, da? Cine nu știe să cerceteze. Aici e vorba despre apără-te de mintea ta conflictivă. Când mintea ta intră în conflict sau provoacă conflicte în exterior, ar trebui să începi de-aia zic, vigilează și ar trebui să începi să o faci să învețe că dacă vrem să fim văzuți, pentru că 9 de cupe se află în mintea ta, da? Dacă vrei să fii văzut ca o persoană blândă, bună, așa cum vedem această energie, da? O persoană cu autostimă sănătoasă, o persoană sănătoasă în totalitate, atât emoțional cât și mental, trebuie să vezi dacă tu ești cea care provoacă conflicte sau dacă mintea ta îți provoacă ție conflicte. Mintea, nu gândurile, pardon. Da? Ce nu știi sau ce ai în subconștient, avem regina de bâte. Aici ca și cum ce nu știi este că meriți mult mai mult decât ceea ce trăiești, adică incertitudine, traume, meriți să faci sau se merită să faci eforturi pentru tine și să ieși din propria încălceală mentală. Merită. Asta e ceea ce nu știi. Iar comportamentul tău inconștient, atenție, poate fi unul de foarte mare mândrie. Sunt prea mândră să recunosc că mai am multe de învățat și mai ales sunt prea mândră să recunosc că am de învățat să-mi potolesc gândurile și să mă dezbăr, cum zic eu mereu cu acest 4 de monede, să mă dezbăr de trecutul ăla care ce-ar fi să înțeleg de ce, Doamne iartă-mă, l-am tot strâns la piept. Sunt prea mândră să recunosc că trebuie să fac anumite eforturi. Poate fi și asta. Caleașca și nebunul. Ceea ce nu știți unii dintre voi este că, pe lângă faptul că nu știți că meritați mai mult, nu știți că veți avea parte de succes dacă părăsiți această situație. Poate unii dintre voi trăiți în foarte mare frică aici. Dacă vorbim despre lipsa banilor, pentru că aici este vorba despre eforturi foarte multe din punct de vedere financiar, trebuie să muncesc peste program, că altfel nu mă pot întreține, da? Nu ajung până la sfârșitul lunii. Aici e vorba, ok, fii mai, nu știu, mai econom, nu știu ce să zic. Depinde de salariul pe care îl aveți, bineînțeles, și pe unde sunteți, că și în Spania este foarte complicat să te întreții singură ca persoană, da? Să fii doar tu. Ideea este alta. Dacă vorbim despre partea financiară și ceea ce tu trăiești și contradicțiile în care ești la nivel mental, că nu știu ce să fac, că pot să-mi pierd aici o certă zonă de confort și mi-e foarte frică să ies de unde sunt.
Dacă vei face eforturi, poate unii dintre voi trebuie să faceți niște cursuri sau poate trebuie să vă găsiți de muncă în cazul în care nu aveți de muncă sau să vă căutați un alt loc de muncă, da? Dacă ceea ce trebuie să faci este să faci eforturi să-ți găsești un alt loc de muncă sau să găsești modalitatea, da? Să investești în tine, să faci un curs de specializare sau de cine știe ce ai nevoie ca să ieși din situația asta incertă, fără să mai fie implicat nasul pe sus, lasă că, sau mă rog, această mândrie, cum să știe lumea că eu trebuie să mai fac niște cursuri sau cum să, habar n-am, nu știu, zic și o tâmpenii, da? Cum să știe lumea că eu stau prost cu banii sau așa. Nu, aici stai, mă. În momentul în care ajung, aici e inconștient, dar dacă conștientizez că mai am și eu de învățat câte ceva și mai ales în ceea ce mă privește și încep să conștientizez, aduc din inconștient în conștient în momentul în care sunt deschis să învăț, nu mai stau aici mă protejez, mă autoprotejez, nu, eu le știu pe toate, eu nu mai am nimic de învățat, nu, aici mai sunt multe de învățat în această viață, învățăm până o muri. Când aduc din inconștient în conștient ideea de, băi, eu știu cine sunt, eu știu ce merit, eu știu, dar nu acea idee de nas pe sus, ci pur și simplu, cu adevărat, să știu care este valoarea mea, e clar că eu o să merg la luptă, tată, merg la luptă pentru mine și ajung să mă și risc sau nu să risc ce ajung să am curajul, că curajul este de foarte multe ori legat de riscuri, pentru că noi avem curaj, dar nu știm unde putem să ajungem. Poate nu ajung la nimic aici, numărul 0, dar măcar nu mai stau doar cu această imagine de fală, ci mă pun și fac acțiuni. Da. Putem să vorbim despre un succes. Ce nu știi este că vei avea succes, vei avea o nouă viață. Ideea este că trebuie privit din altă poziție succesul. În primul rând, prin a recunoaște că ai nevoie să faci anumite alte cursuri de specializare sau alte, nu știu, sau să depui eforturi reale, pentru că aici este ireal, da? Să depui eforturi reale ca să-mi fie bine din punct de vedere financiar. Atunci se vor întâmpla schimbări în viața mea. Deocamdată nu știu. În trecut 10 de cupe, în trecut toate bune, fericire, toată lumea era ok, totul mergea bine în familie, aveam planuri de viitor, până au căzut toate, până când ceva s-a întâmplat, s-a prăbușit toată ideea, s-a prăbușit, am fost, poate unii dintre voi aici ați avut parte de o suferință, ori ați fost părăsiți, ori ați fost dați afară din casă de părinți, ori ceva s-a întâmplat aici. Avem această imagine de goliciune, de sărăcie, ați avut pierderi, da? Deci aici avem ideea de pierderi. Totul mergea ca pe roate, totul era frumos, aveam planuri cum să facem, ce să facem, sau aveam eu planuri pentru mine, pur și simplu, și dintr-o dată s-a prăbușit totul, sărăcie. Am avut pierderi financiare, am pierdut, nu știu, dar nimic nu vine dintr-o dată, pur și simplu, dragii mei, ceva, aici e vorba despre, ok, hai, tabloul întreg al situației, da? Treiul de bâte este cartea tabloului întreg. Dacă nu privim, este cartea vizionarului, este cartea celui care privește în viitor și știe unde vrea să ajungă, dar are și această conotație de, băi, privesc de sus din exteriorul situației în care m-am aflat, să văd cu adevărat de la A la Z ce s-a întâmplat, de ce am ajuns în această situație. Dacă am suferit o cădere din punct de vedere financiar, am avut o pierdere foarte mare, băi, dacă tu ai, nu știu,
1000 de euro, 2000, 5000, 500 de mii de euro în bancă. Păi n-ai cum să pierzi banii aia, așa, aiurea. Ceva trebuie să se fi întâmplat. Vezi întregul tablou. De ce ai ajuns să ai pierderile astea brute? Poate ai făcut investiții proaste, poate ai aruncat cu bani în stânga și dreapta, poate ai dat bani împrumut și nu ți i-au mai dat. Consecințele sunt pentru anumite cauze care s-au făcut. Hai să privim întregul tablou. Dacă am avut o relație și totul mergea frumos și sau familie, da, părinți, toți eram bine, nu știu ce, dintr-o dată a venit boala, dintr-o dată a venit despărțirea, dintr-o dată m-a părăsit. Nu, hai să vedem întregul tablou. De ce? Poate omul ăla nu era, nu știu, habar n-am, nu era într-o relație doar cu tine sau ce știu eu. Poate, nu știu, privește întregul tablou. Pentru că este foarte simplu să îl luăm așa pe frumos în brațe și să zicem: eu eram foarte bine cu persoana asta, eram foarte fericit și dintr-o dată m-a părăsit nemernicul, nemernica, mi-a făcut felul, bla bla bla, și ne spunem multe și mărunte că noi aveam făcusem planuri și așa, dar dintr-o dată, domne, a intrat draci în el și m-a părăsit. Nu, hai, sau mi-a făcut nu știu ce. Stai, ok. Eu ce fac în viața mea? Acum, în momentul prezent, eu am de făcut niște eforturi ca mie să-mi fie bine să ies de acolo. Să ies din trecutul ăla. Ies din poveste. Da. Dar îmi dau eu voie să văd mintea mea cum mă duce și unde mă duce și gândurile mele ce spun, cum se bat cap în cap. Acum zic pe pozitiv, după 2 ore zic pe negativ. Văd eu toate lucrurile astea? Fac eu niște eforturi să mă dezbăr din ramurile astea? În viitor, următoarele 3 luni de zile, avem asul de spade. Orice as aduce un nou început. Asul de spade aduce rezolvare. Rezolvare aduce dreptate, aduce curățenie. Da. Dar asul de spade pentru mine are o conotație periculoasă, pentru că spada este, așa cum este, știm, are 2 tăișuri. Putem să rezolvăm situația în care ne aflăm cu adevărul, corectitudine și sinceritate, sau putem să folosim celălalt tăiș în care să tăiem capete în jurul nostru. Depinde de fiecare dintre noi cum vrem să folosim această energie a asului de spade. As de monede, un alt as, dacă mai iese încă unul, mor. Foarte tare. Deci, dragii mei scorpioni, aveți toate șansele să începeți o nouă viață și să vă rezolvați absolut toate problemele, fie că sunt ele financiare, fie că sunt ele legate de o relație, fie că sunt ele legate de trecut. Aveți toate șansele să le rezolvați dacă, bineînțeles, totul are de văzut cu sinceritatea, dar nu cu sinceritatea și adevărul pe care le folosim în exterior. Nu, pentru că dacă noi nu suntem cu noi înșine sinceri întâi, da, și corecți, putem să vrem să fim în exterior cât de bun vrem noi și cât de sincer vrem noi. Nu. Întâi cu mine, frate, la sânge. La sânge cu mine. Sunt eu realistă? Sunt eu, din punct de vedere mental, clară? Nu, aici nu văd claritate, îmi pare rău să spun. În următoarele 3 luni de zile ai toate șansele să rezolvi dacă ești foarte sincer la sânge cu tine. Aici vedem un nou început, în dublu, un nou început, atât din punct de vedere financiar, o nouă stabilitate financiară, un nou drum din punct de vedere financiar. Bineînțeles, ai nevoie să vezi ofertele care vin către tine, nu le ignora, pentru că aici putem să devenim orbi, da? Câteodată.
Fii pregătit să fii foarte atent la tot ce vine către tine. Ca ofertă, aici avem o altă mână care vine și îți dă o ofertă. Vei avea parte de oferte. Trebuie să deschizi ochii să le vezi pe toate. Putem să vorbim despre un nou început în relația, într-o relație. În momentul în care, aici nu am intrat în relații, dar în momentul în care eu sunt sinceră cu mine și nu știu ce fel de relație am sau ce fel de om am lângă mine sau ce fel de om caut lângă mine în cazul în care sunt singură, da? Ce fel de om caut lângă mine? Pe cine vreau? Dom'le, sunt sinceră la sânge cu mine. Mă deschid să văd ofertele care vin către mine? Pentru că aici există construcție în totalitatea cuvântului, da? Construcție, reconstrucție pentru unii dintre voi care relația a șchiopătat, să zicem așa. Reconstrucție, armonie, voie bună, fericire. Dacă sunt capabilă să văd tot ceea ce primesc de la celălalt. Nu am conotație de relație toxică, atenție. Dacă aveți o relație toxică, nu e pentru voi această etalare, îmi pare rău. Dar, și dacă sunt singur, trebuie să fiu atentă, dacă sunt singură, să fiu atentă la ofertele care vin către mine. Dacă, bineînțeles, eu aici ajung la concluzia că, da, domne, eu îmi doresc o relație, nu îmi doresc o relație, aia este, sunt foarte sinceră cu mine. Nu, domne, lasă-mă pe mine în pace că eu sunt familia mea, eu sunt bine cu viața care o duc, nu am eu nevoie să stau aici, să încep să văd dacă persoana asta e potrivită pentru mine sau nu. Aici există o certă moftureală, dar de-aia care tinde către lene. Nu mai am eu două chef de iubiri și de de relații serioase, lăsați-mă cu de-astea. Dar aici e o chestiune de a fi foarte sincer cu tine și atât. Nimic altceva. E vorba despre un nou început, accept ideea că eu sunt bine cu mine singură și așa mai departe și nu-mi trebuie altceva. E extrem de benefic acest aspect. Concluzia, 10 de spade. 10 de spade arată sfârșitul unei perioade complicate sau o agonie. Pentru alții dintre voi poate fi o concluzie de suferință, depinzând dacă ieșiți din aceste contradicții ale gândurilor, dacă sunteți extrem de sinceri cu voi înșivă sau nu, poate aduce finalul unei suferințe sau poate aduce suferință. Ce să zic? Trei de monede. 3 de monede este cartea echipei. Și uite, 2 de cupe. Ce vrei să spun mai mult de atât? Concluzia este, aș spune, pozitivă pentru mulți dintre voi. De ce? Pentru că, pe o parte, pe lângă faptul că se închide o perioadă de foarte mare suferință, pe de altă parte vorbim despre o uniune, un parteneriat între tine și cineva foarte compatibil, indiferent că vorbim despre partenerul pe care îl ai, că se reconstruiește această relație, sau un partener nou, în cazul celor singuri, care, bineînțeles că va fi unul foarte constructiv. Din punct de vedere financiar, poate fi vorba despre, așa cum am spus, un nou început, poate o afacere nouă pentru voi sau un proiect pe care să-l puneți pe picioare. În principiu, aș spune că începeți singură acest proiect, dar dacă acceptați, pentru că aici poate să fie o ofertă din partea cuiva să participe, adică să colaboreze cu voi, un soi de asociere. Dacă sunteți deschiși către această ofertă, aici vedem o echipă extraordinară care o veți face cu acea persoană și care aduce sfârșitul agoniei din punct de vedere financiar.
a lipsurilor din punct de vedere financiar. Cam asta este ideea foarte tare. Dragii mei, minunate etalările generale, vreau să spun că minunate cu adevărat. Hai să vedem un ultim mesaj pentru voi, cere ajutorul. Dragă Scorpion, eu am mai văzut acest mesaj la voi. Pentru cei ce încă sunt atât de orgolioși încât să ceară ajutorul, ce să zic? Puteți aici să aveți parte de suferință. Concluzia este una de suferință pentru unii dintre voi care nici nu vor să vadă alte opțiuni, alte oportunități, ca și cum nu există, domne, totul e un dezastru în viața mea, nimeni nu merită, nimeni nu bla bla bla. Trece pe lângă tine absolut tot. Trec toate trenurile pe lângă tine. Și aici vei avea parte de mai multă suferință. Deci aici, dacă tu ai nevoie de ajutor, ajutor în ce sens? Cineva care să te îndrume, să-ți zică, băi, du-te, caută, sau du-te, fă eforturi, sau du-te, caută, nu știu, cum am zis, cursuri de specializare, sau caută să te... Treiul de monede e o carte de căutare. Caută pe cineva coerent, sănătos la cap, care să te ajute, care să te îndrume, care să te, nu știu, să te ducă la psiholog de mânuță, să te îndrume către un psiholog bun, ca să poți să scapi de toate traumele pe care le tot păstrezi în interiorul tău. Da? Cere ajutor. Nu mai fi orgolios. Sau nu mai fi mândru să recunoști că ai foarte multe gânduri care se bat cap în cap sau nu se pupă între ele și că mai ai multe de învățat. Eu știu că este orgoliul, nu ne lasă să recunoaștem că mai avem multe de învățat. El ne ține acolo în acest joc mental în care ne zice nu mă că tu ești, nu aici, dragii mei, eu ce să zic, mai mult de atât nu pot să spun. Unii dintre voi aveți nevoie de ajutor, alții dintre voi aveți deja ajutor și nu-l acceptați, da? Aici avem o persoană micuță care se agață de un deget, dar se agață doar de un deget. E ca și cum cineva îți oferă cu adevărat și tu iei doar așa un pic, te agăți doar un pic așa de... Iei anumite lucruri de la persoana respectivă, dar nu iei tot. Da, nu știu ce să zic, mai mult de atât nu am ce să spun, dragii mei. Fiți deschiși din punct de vedere da, emoțional, dar fiți deschiși în ce sens? Nu fiți deschiși să absorbiți. Pentru că Scorpionul în general e atât de senzitiv încât poate absorbi emoțional energia celorlalți. Dar nu e despre asta, e vorba despre a te deschide pentru tine, pentru că aici vorbim despre energia ta. Deschide-te ca tu să devii o persoană cu adevărat matură emoțional, o persoană cu adevărat independentă emoțional, da? Și o persoană care să nu-și piardă bunătatea sufletească. Despre asta vorbim aici. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc, ne vedem în curând. Ceau!